Strămoșii mei au fugit din Rusia și nu pentru a cuceri teritorii, ci pentru că era singura modalitate prin care puteau să-și păstreze credința. Despre ce credință crezi că vorbesc eu aici? Este vorba despre credincioși ortodoxi de rit vechi. Dacă nu ați auzit nimic despre ei, nicio problemă. Vă dau o denumire mai populară. Rușii lipoveni din România. Eu am fost dus de mic la biserică, ca în mai toate familiile starovere, apropo așa se numesc cei de credință veche cum suntem noi. Bunica era cea care mă trimitea mereu la biserică, la slujbă, chiar dacă eu vreau să stau acasă să mă uit la desene animate. Am crescut în anii 90, iar asta însemna că desenele le prindeam doar sâmbătă seara, exact când la Lipoveni era slujba vecerniei. Așa a și început povestea mea cu credința, un mic conflict între dorința mea de copil și tradițiile familiei mele. De atunci am început să aflu că obiceiurile din familia mea provin dintr-o credință veche de secole, cea a ortodoxilor de rit vechi. O comunitate care a fugit din Rusia începând cu secolul al XVII-lea, pentru a-și păstra credința și toate elementele ce aveau legătură cu ea. Semnul crucii cu două degete, slujbele în slavona bisericească după cărțile vechi, postul, mătănile și toate celelalte atribute despre care vom vorbi mai târziu. Pentru ei, România a devenit un loc de libertate. În copilărie, eu nu puteam înțelege în totalitate toate aceste aspecte. De ce trebuie să merg la biserică? De ce fac cruce cu două și nu cu trei degete? De ce trebuie să postesc? De ce aprindem candela acasă? De ce calendarul nostru este decalat? De ce ne rugăm înainte și după masă? Și la urma urmei, de ce biserica noastră este diferită de cealaltă biserică ortodoxă? Totul părea un mister. La noi nu prea se vorbea despre Nikon sau țarul Alexei Mihailovici sau alte figuri importante din istoria bisericii ruse, ci mai mult despre diferențele dintre biserica noastră și cea românească. Pe atunci, nu eram capabil să înțeleg faptul că acele detalii veneau de departe, dintr-o luptă veche purtată de oameni care au ales fidelitatea față de credința strămoșească în locul confortului. Ei nu s-au putut conforma cu noua direcție pe care a luat-o Biserica Ortodoxă Rusă, sprijinită de stat, și din păcate nu au mai putut să-și trăiască viața mai departe în propriile case părintești. Când patriarhul Nikon a schimbat rânduielile bisericii, cei care au refuzat să se supună au devenit cu adevărat proscriși. Ei au fost persecutați, izgoniți, batjocoriți, mulți chiar uciși. Forța cu care biserica i-a urmărit și presiunea folosită asupra lor a fost uriașă. Era destul să spui că ești de acord cu reforma și că îți faci semnul crucii cu trei degete și erai lăsat în pace. Dar nu a fost drumul ales de staroveri. Credința strămoșească ce a luminat pământurile slave cu sfinți precum Serghie de Radoneș era mai de preț decât chinurile la care erau supuși pentru a renunța la ea. Deși acum aceste diferențe par pe alocuri nesemnificative, atunci erau concepute ca o trădare propriu-zisă a credinței tuturor sfinților și credincioșilor de până atunci. Era o renunțare la modul în care au fost crescuți de proprii părinți, o renunțare la identitate. Așadar, staroverii nu sunt doar o ramură a credinței ortodoxe, ci o mișcare de rezistență spirituală. Dar credința lor nu a murit. Ea s-a păstrat în primul rând în inimile celor care au luat calea pribegiei. Unii dintre ei au ajuns în Dobrogea, acolo unde m-am născut și eu. Aici și-au construit case, biserici și sate întregi și o lume în care vechiul era un semn de demnitate. Povestea mea a început ca o obligație copilărească, dar s-a transformat în timp într-o întrebare care m-a urmărit toată viața. Ce înseamnă de fapt să crezi? La început, credința pentru mine era doar un set de reguli. Mă trezesc dimineață, trebuie să fac naceal. Așa se numesc rugăciunile de dimineață. Înainte și după masă, rugăciune. Când beau apă, fac semnul crucii. Duminică și de sărbători, mers obligatoriu la biserică. Și seara și dimineața. Miercuri și vineri, post. Peste an chiar 4 posturi mari, pe care putem să le numim uriașe când le privim cu mintea de copil. Înainte de somn, iar naceal. Și asta este doar o parte din viața unui credincios de rit vechi. Mult timp am fost îndumerit, mă uitam la colegi și prieteni, ei nu aveau așa ceva. Deși se numeau tot ortodoxi, tot creștini. Erau două sentimente contradictorii. Mândrie că fac parte dintr-un neam care a suferit, dar nu a renunțat, și supărare că nu suntem ca ceilalți, că uneori putem fi marginalizați. Eram altfel, eram lipoveni. În familia mea credința era și rămâne unul dintre pilonii principale ai vieții. Însă pe măsură ce creșteam, mi-am dat seama că nu pot doar să repet obiceiuri fără să înțeleg sensul lor. De aici, drumul meu în credință a devenit o continuă căutare. Am început să caut, în cărți, în slujbe, printre oameni,
Oriunde puteam găsi măcar o fărâmă de răspuns la multiplele mele întrebări. Și am realizat că în spatele fiecărui ritual există un adevăr, un sens mai adânc decât îmi puteau explica mie bunicii ori părinții mei. Când au apărut întrebările serioase, am plecat să studiez teologia la Moscova. Căutam răspunsuri clare, poate mai academice, să pot înțelege mai multe despre credință. Am găsit locuri istorice, biblioteci uriașe, profesori erudiți și mulți oameni credincioși. Am învățat despre dogme, rânduieli, cântări, despre istoria staroverilor, dar nu și despre rostul meu în toate acestea. Atunci m-a lovit o altă întrebare. Oare ce fac eu cu această moștenire? După întoarcerea mea în România, am slujit câțiva ani într-o mănăstire staroveră și apoi într-o parohie de sat. Am avut astfel ocazia să fiu un membru activ al bisericii noastre și nu doar un cărturar ce crede că le știe pe toate. Anii aceia mi-au schimbat mult perspectiva. Credința nu se măsoară în cunoștințe teologice, cunoașterea tipicului sau a cântărilor, deși e mai ușor să crezi astfel. Cu cât cineva știe mai mult, cu atât e mai credincios. De fapt, credința am întâlnit-o de cele mai multe ori în simplitate. Am observat că, indiferent dacă intram într-o casă de oameni bogați ori săraci, erudiți sau simpli, bucuria credinței era cea care făcea diferența pentru mine. Am înțeles că spiritualitatea autentică stă în fapte simple. Astăzi știu deja că unele aparențe înșală. Cunoștințele nu sunt egale cu credința, cum nici sărăcia nu este. Pentru mine, credința este o căutare care ne ține împreună ca familie, ca neam starover, ca oameni. Când mă gândesc la sacrificiile făcute de strămoșii mei, am în minte doar un singur lucru. Este o experiență pe care nu și-a dorit-o nimeni, dar fără de care nu aș fi fost azi aici în fața voastră. Cu icoanele ascunse sub haine au străbătut drum lung, plin de teamă, dar și speranță că undeva se va găsi un loc unde să poată păstra credința nealterată. Pentru unii acel loc a fost România, mai exact în Moldova și Dobrogea, dar familia staroveră este mai mare. Unii au fugit spre pădurile din Siberia, unde o parte au rămas chiar și până în ziua de azi. Alții spre China, spre cele două Americi, Alaska sau chiar Australia. Doar o parte au ales calea Europei de Vest. Asta înseamnă că toți staroverii au părăsit teritoriul rus? Nici de cum. Numai că viața lor de acolo a fost îngreunată cu mult, fiind într-o stare permanentă de supraviețuire, cu puține excepții de-a lungul istoriei. Prin toate locurile unde au găsit condiții prielnice de trai, starovere au urmat aceiași pași. Biserică în centrul satului, case simple și multă muncă. Dar asta nu e tot. Ei au creat o lume plină de tradiții sacre și dor de casă, ce s-au transmis din generație în generație aproape 400 de ani. Acum, eu trăiesc cu familia în Germania, departe de satul în care am crescut și de biserica în care am fost botezat. Și totuși, ceea ce mă definește, consider că nu s-a pierdut. Poate că distanța m-a făcut să simt mai puternic rădăcinile. Le privesc altfel, cu mai multă responsabilitate. Credința a devenit pentru mine nu doar o moștenire, ci o alegere conștientă. Acum depinde doar de noi dacă vom fi capabili să transmitem această credință vie și copiilor noștri. Când mă uit în urmă, înțeleg că drumul meu prin credință a fost alcătuit din multe decizii mari, dar și mai multe momente mici, ce au dat culoare vieții mele. Sunt recunoscător pentru toată moștenirea pe care am primit-o, pentru toate duminicile și sărbătorile în care am mers la slujbă, pentru clipele de stângăcie ori nesiguranță avute cu privire la credință, pentru momentele imense de bucurie, dar și pentru oamenii pe care i-am întâlnit în cale. Îi mulțumesc lui Dumnezeu că are răbdare cu mine, cu căutările și îndoielile mele și cu atât mai mult pentru liberul meu arbitru. Dacă în copilărie trebuia să cred, acum aleg asta. Și totuși, chiar și cele mai serioase subiecte, cred că ar trebui să le abordăm astfel încât să ne putem bucura de viață. Cum am putea face asta mai bine decât cu zâmbetul pe buze? De fapt, cele mai frumoase amintiri sunt cele care ne fac să zâmbim. Tocmai de aceea voi povesti o întâmplare din copilărie. Mi-amintesc cum la o sărbătoare mare cineva a pus o pioneză pe scaunul bătrânului dascăl din satul natal. Acesta s-a așezat în timpul slujbei și s-a ridicat extrem de repede, dar fără să fie prea zgomotos. Toată strana a înțeles, dar s-a abținut să râdă. Însă ochii noștri de copii povesteau totul. Bineînțeles, el s-a ținut demn, dar părea că gândurile lui nu erau foarte ortodoxe. Așa că vă provoc pe toți, spuneți-mi dacă și voi ați avut momente asemănătoare în copilărie. Chiar dacă ați fost obligați să mergeți la biserică sau nu, cu siguranță aveți propria voastră poveste despre credința copilăriei. Dacă v-a plăcut clipul, abonați-vă și dați un like, pentru că povestea staroverilor abia a început.